Salutare tuturor! Vreau să vă anunț că am niște marfă rămasă și am aici doar câteva produse pentru doamne. Haideți să vi le prezint. În primul rând, vedeți de la Schwarzkopf 864 Brilliance pachet de 3. După aceea avem și niște diadem de la Schwarzkopf de 723 Natural Blond. Sărim și în Only Love de 668. Igora Royal 56. Avem și niște mascara pentru păr de la Vela, ce ăsta numărul 5, tot de la Igora Royal 750, noi toate, tot de la Igora Royal, vedeți, 840, toate noi, marfă rămasă de la Amazon. Așa că dacă vreți și sunteți în Germania să cumpărați mai ieftin, e calitate bună, eu trebuie doar să scap de această marfă. Scrieți-mi în privat și rezolvăm.